România anului 2023. Dar asta este restul. Că încă n-ai văzut. Asta e nimica. Opala. Stai să o leacă. Opala. Hai că aici sunt cringi, mai merge, mai merge. Sunt biodegradabile. Stai. Ce sunt? Aici e jumătate de găleată. În fine. Uită-mă ce frumoasă e valea, mă. Uită-mă ce frumoasă e și trebuie să te calci în căcatul ăsta de gunoi. Când ai putea să te bucuri de apă. Așa. Aici al gunoi, care e nimica toată. Oh, dacă te doare burta după un pește, avem și WC-ul în aer liber. Of, Doamne. Ups. Aici saci de gunoi pe care deja i-am adunat. Sunt câțiva. Ok, hai să-ți arăt acum vulpea moartă. Tăi, opala. Fii atent. Când nu știu să o iau, opala. Ok, aici e o grămadă de gunoi. Nu știu, de la depărtare se vede foarte puțin. Da, cam... Ar cam fi cam 2 saci de gunoi. Aici. Așa, stai să mă urc. Hop. Hop la. Ok, ok. Bă, nu m-ar deranja pământul, mă deranjează numai sticla de acolo. Aici o goleată de plastic. Aici o chestie de la pat. Și aici, hai. Canistre. Pe aici pe undeva trebuia să fie și vulpea. Cred că au îngropat-o în gunoi. Sau un pic mai jos, habar n-am. Da. O România în lui 2023. Și stai că dacă îți măresc un pic acolo, uite, alți saci, alte gunoi. Asta pentru 100 de lei. Sau cât o mai fi taxa pe an. Ia uite. Capac de WC, sau bazin de fapt e. Găletușe, saci de gunoi iară. Atât putem. Sub mine, geci. Sticle de apă.